Salutare! Mă numesc Petru Dimitriu și am ales Facultatea de Automatică și Calculatoare din Iași pentru că mi-am dorit o imagine atât de ansamblu cât și în detaliu asupra ingineriei programării calculatoarelor, dar și pentru că am fost convins că voi putea continua să excelez fiind în România și aproape de casă. Și nu am înșelat deloc. Deși am fost un student de nota 9,50, nu de nota 10, pentru că nota 10 nu e chiar atât de ușor de obținut, bilanțul meu după 4 ani de licență și 2 ani de master arată cam așa. 3 internship-uri de vară, un semestru petrecut în străinătate, multe concursuri la care am participat, câteva concursuri pe care le-am organizat, mult voluntariat și multe amintiri faine. Iar în prezent mă bucur de o carieră foarte interesantă într-unul dintre mari giganți IT la nivel mondial. Toate acestea mulțumită profesorilor, studenților și ligii Facultății de Automatică și Calculatoare din Iași. Și știu că mulți dintre voi vă temeți de fizică și de materiile conexe, dar vă spun o mărturisire. Nici mie nu mi-a plăcut fizica până am venit la facultate.